Salut! Azi, după cum spune și titlul, o să facem un sandwich de pui sau burger de pui din piept de pui la grill cu sos barbecue și maioneză iute pe care o să o facem noi. Și aici am ceapă, roșii, salată verde iceberg, castraveți verzi, aici am castraveți murați și aici niște jalapeno opționali. La fel și cașcavalul ăsta, pătrățele, e opțional. Iar aici am chifle brioșe, am 4 chifle. Eu recomand tot timpul să folosesc chifle din astea brioșe pentru că sunt și mai mari, și mai bune, și mai dulci. Astea sunt prima dată când le încerc și sunt un pic mai desumflate, dar de obicei ok. Oricum îmi place să apăs pe burger sau pe chifle. Iar aici am 500 de grame de piept de pui, deci două bucăți de 250 de grame. Astea au și mușchiulețul, o să încerc să-l păstrez și ăla înăuntru, că o să încerc să fac 4 sandwich-uri sau burger de pui. Aici am pentru condimentele care o să le pun după ce o să bat puiul și înainte să-l fac la grill. Am jumătate de cubuleț de pui, un vârf de lingură de sare, jumătate de linguriță de piper și tot așa un sfert de linguriță de băiat de ardei afumată. Nu trebuie să punem multe chestii, nu trebuie să lăsăm mult la marinat, asta ar trebui să fie o rețetă simplă. Sosul barbecue la fel, e opțional, puteți folosi ketchup în loc, dar pentru maioneza iute o să folosesc niște pastă din asta de ardei iute pasată și niște sos de maioneză simplă sau orice maioneză aveți voi. Astea toate vi le-am spus, o să trag asta deoparte în timp ce o să vă arăt cum bat puiul, ca să nu stropim pe chestiile astea care nu o să se gătească. Așa, deci v-am pus acolo sus, sper să vedeți mai bine decât de obicei la alte clipuri de-a mele. O să trag astea toate aici deoparte. Legumele chiar le putem băga și la frigider în timp ce facem restul. Prima dată o să fac puiul ca să scap de el, să zic așa, și să nu contaminăm după aia cu alte chestii. Eu doar le-am pus așa ca să vă arăt pe clip, nu trebuie să le aliniați așa. O să-mi pun o mănușă și o să bat puiul cu ajutorul foliei. Am pus o folie așa dublă pe ambele părți și o să iau un tocător sau cum îi spun, ceva în genul ăsta. Punem puiul aici, îl facem câte unul, nu amândoi odată. Și doar după aia îl dăm cu condimente. Vedeți că are mușchiulețul interior încă aici. Eu o să-l curăț un pic de anumite chestii. Și aici are o bucățică mică de os pe care au auzit-o că el se... Ei s-au obișnuit să mănânce carne crudă. Chiar dacă sunt căței mici. Și uitați, deci puiul aici e foarte gros, aici e foarte subțire, dar nu-l tăiem acum. Am putea să-l tăiem așa în două și să-l batem, dar de preferat îl batem prima dată și după aia îl împărțim în două. Și o să vă arăt după ce îl termin de bătut. Așa, deci am dat vreo 10-15 ori. S-a rupt aici unde era mai gros, dar n-are nimic. Cum ar spune alții, că dacă am rupt fibra, am stricat tot, n-am stricat nimic. Și acum ăsta doar îl tăiem așa frumos în două, dacă vedeți, sunt două părți egale. Și îl dăm înapoi în farfuria asta cu condimente. Nu știu cum să-l tai, că nu vreau să tai și folia. Dar îl luăm așa să fie cât mai egal pe sandwich. Și n-are nimic că s-a rupt acolo. Chiar n-are nimic. Decât să-l tăiem și să-l facem felii și
să se usuce mai bine, rupem fibra. Și asta numai dacă doriți să încercați, cum vă spun eu, poate o să vă dați seama. Tocmai de aia și dăm cu ăsta, pentru că frăgezim carne cu bătătorul. Îl bat și pe ăsta așa încet și v-am zis, bateți unde e gros. Aici mai puțin, unde e subțire. Așa, deci l-am bătut și pe ăsta. Și vedeți că cu mușchiulețe îl lăsăm așa atașat, dacă l-avem. Și încercăm și pe ăsta să-l facem cât mai egal. Acum putem să tai. Și vedeți că nu-i ruptă neapărat fibra asta, oricum o să se strângă la un loc. O să pun aici pe folie feliile astea și o să amestec condimentul ăsta aici în bol, în farfuria asta ce e. Și punem un pic aici în farfurie înainte să punem prima felie. Punem peste. Și ca și la șnițele oarecum. Dacă aveți mai mult piept și nu vreți să-l faceți tot, ăsta rezistă 2-3 zile înainte să-l gătiți. Dacă îl puneți așa. Și o să mai punem niște ulei imediat. Care la fel o să ajute mult când îl punem pe grill. Și fiindcă avem mănușă, putem masa condimentele cât mai bine. Un pui. Și acum băgăm niște ulei. Nu mult, o lingură, două. Ăsta o să îi dea să ajute la prăjire în grill. Și lăsăm să stea așa cu condimentele astea și cu uleiul. Nu mult. Cât timp aveți. Dacă puteți, dacă vă grăbiți, adică s-ar putea pune chiar și acum pe grill, nu e nicio problemă. Dar 5-10 minute e ok să lăsăm. Între timp eu o să curăț tot pe aici. Scap de mănușa asta, mă spăl pe mâini și o să pun grillul la încins. Așa, deci am curățat un pic de pe aici, acum o să pun puiul deoparte deocamdată, să nu mai atingem carnea crudă până în prăjim. Și vreau să vă arăt cum o să facem maioneza asta iute. Sper că vedeți cât e cât bine. Eu încerc să fac, să vedeți cât mai bine. Dar nu prea îmi reușește câteodată. O să pun cam 100-150 de ml de maioneză. Sau sos de maioneză, ce aveți. Ăsta ce am eu aici e sos de maioneză. Nu chiar jumate dintr-un din ăsta. Dar nici chiar un sfert. Dacă ne uităm la gradație, cam pe acolo e 100-150. Și o să pun niște pastă din asta fine de ardei iute. Am și pastă de ardei iute cu fulgi. Dar în cazul ăsta e preferat cât mai fine să fie. Și asta are și sare. Poate să mai pun un pic de oțet în sos. Și punem cam o linguriță bună. Asta e o lingură, deci n-am umplut-o. Sper că vedeți. Și o amestecăm. Și ea o să iasă, o să prindă o culoare bună și un gust bun. Da, deci uitați cum și-a schimbat culoarea. Sper că vedeți bine. Deci portocalie și miroase ca și un sos samurai, dacă știți cum ar fi ăla. Pe mine mă cam zgrie pe creier lingura asta cu plasticul. Deci o să trec la
o spatulă din asta și probabil o să fie mai ușor și de amestecat și de scos de pe fund. Și ce o să mai fac, sincer, acum o să pun niște oțet. Eu am oțet de mere. Ăsta chiar e bun. Nu știu, l-am cumpărat de la Lidl, dar nu știu cine îl face. Seincana. Are un nume ciudat, ori nu știu eu citi. Seiniana. E ăla. Am crezut că e cât. Nu contează, dar nu pune mult. Un capac, practic. De ajuns. Nu punem sare pentru că pasta de altfel deja are o grămadă de sare. Și ăsta o să fie sos bun și pentru cartofi. Și pentru burgeri. Bine, am făcut un pic extra, că nu o să punem tot asta la burgeri, o să fie și pentru cartofi. Curățăm marginile și lăsăm să stea. Între timp puiul nostru s-a cam marinat și o să dau drumul la grill. Am ridicat cadrul un pic și aici ca să vedeți puțin mai bine. Cred eu că e mai bine. Acum nu știu dacă îi sau dau camera pe jos. Cam așa ar fi. E și scaunul meu. Pe Shrek, pot să împing sau și lăsăm să se încingă grillul ăsta și o să punem puiul, care a stat așa la marinat 10 minute, nu știu, nu multe. Îl punem totodată, dar așteptăm să se încingă foarte tare grillul. Nu punem ulei pentru că am pus ulei la pui. Dacă n-am fi pus ulei la pui, atunci era altceva. După ce se face puiul, îl scoatem pe farfurie și prăjim puțin fundul de la chifle. Adică, vă arăt. Deci o să luăm doar fundul și ăsta îl prăjim prima dată. Îl punem pe tigaia grill. După aia punem chestiile ce le avem de pus, ca și sos și barbecue și salata care o să o punem pe fund. După aia punem pieptul de pui deasupra, după ce ai făcut. Și doar după aia facem și celelalte 4. Voi dacă faceți doar un sandwich sau două, puteți pune în aceeași grill, în aceeași tigaie, ambele chestii. Adică ambele chifle. Eu făcând 4 sandwich-uri trebuie să le împart așa. Și oricum așa e oarecum recomandat. Deci vă pun aici pe grill, că deja s-o cam încins. Să fie cât mai în timp real. Și o să iau puiul și o să-l pun cu o furculiță, cu ajutorul unei furculițe. O să-l pun pe tigaia grill. Cu cât mai bine sfârâi, cu atât mai bine. El e un pic, să zic așa, încins, mai mare, unul mai mic, altul mai mare. Dar două să le unic eu. Și lăsăm puiul. Putem pune și uleiul ăsta ce a rămas aici pe pui. Deci ați văzut, fără marinadă, fără mare lucru, doar 10-15 minute în condimente. Și vă spune că nu trebuie mare lucru ca și marinadă. Când văd câteodată că spune unii să marinezi 4-5 ore, înțeleg și eu marinada peste noapte sau la unele chestii. Dar ca și diferență de gust, chiar nu e prea mare câteva ore în plus față de câteva zeci de minute.
părerea mea. Și la unele chestii. Acum așteptăm să se facă puii până când ajunge pe la jumate ca și ăsta, să fie alb și după aia putem întoarce. Nu mult, undeva la 1 minut, 2 pe parte, până își prinde o crustă și după aia la fel 1 minut, 2 maxim pe partea cealaltă. Ăsta deja cred că am putea să verificăm dacă e ok și cam ar fi ok în tot. Și ăsta cremenic, o să încerc. Și o să întorc și bucățele celelalte. Deja s-a făcut alb până și uitați ce frumos s-a făcut grill marcurile. Puiul ăsta poate că ar fi tăiat după ce e gata să faceți mai multe sandwich-uri. Mă las așa 1 minut. Nu vă grăbiți, cum credeți voi că vă pasă să fie făcut? Deci am mai făcut 2-3 minute. Unul din piept s-o cam destrămat, dar are nimic. Folosim așa, acum pot să închid focul. Pieptul deja e făcut ca lumea. Asta e un pic mai groasă, nu are nimic. Lăsăm așa să stea un pic. Fac farbă înapoi și căldura din tigaie. Să șterg un pic tigaia după aia, după care să pun în chifele. Să se prăjească și ele, funde de la chifle. O să scot o farfurie ca să pun pieptul. Dacă vă plac clipurile mele și ați ajuns până aici, vă rog nu uitați să dați un subscribe sau un like la clip. Și lăsăm pieptul așa să stea. Până șterg rapid un pic. Asta le dau la clip. Până șterg rapid un pic cu un șervețel, deci nu trebuie să spălăm tigaia neapărat. Da, deci am șters un pic ce era exces în tigaie și acum o să iau fundurile de la chifle. O să dau și drumul înapoi la foc, la maxim. Și o să le așez aici. Din asta am zis, dacă faceți doar 2 burgeri, puteți să-i faceți amândoi deodată. Dar așa nu prea pot. Și mi-e place să apăs un pic pe ele. Și după aia să le și întorc. Între timp, sosul de maioneză cum arată. Deci încă e gros, nu lichid, chiar dacă am pus puțin oțet. Eu încă n-am gustat, dar știu sigur că o să fie bun. Și o să asamblez burgerii aici pe tocătorul ăsta de lemn, de bambus și după ce să prăjesc un pic în tigaia asta cu grit. Nu mult, să nu se ardă. Putem deja verifica. Vedeți? Nu mult.
E de ajuns. Atât. Mai mult le încălzim și le uscăm un pic ca să absorbă mai bine sosul și să nu rămână prea umede când punem sosul. Și acum mă pun aici și eu o să iau tocătorul ăla de lemn și pe ăla o să scot chiflele astea vede și perechi. Strigoiul. Da, deci am luat ăsta și o să scot fundul de la chifle. Sper că vedeți cum s-a făcut. Și acum o să pun și capetele, nu știu cum să le spun, părțile de sus a chiflei, capacul, băgăm. Și putem, cred că și să închid focul ca să nu ardă, grilul ăsta să țină destul o căldură și le apăsăm așa un pic ca să facă cât mai mult contact cu grilul. Dacă vrem să prindă dungile alea de grill cât mai bine. Și acum, în timp ce alea să încălzesc, 1 minut, 2, o să punem sos din ăsta pe fundul de la grill și o să scot legumele pe care le-am tăiat mai devreme și le-ați văzut și voi. La prima dată o să pun sos din ăsta, să zic așa, o lingură. O să pun pe toate și după aia le întind. Nu puneți prea mult sos, că mai folosim și barbecue. Și îl întindeți pe toată suprafața chiflei. Cât de bine puteți. Da, chiflele astea de brioșă, prima dată când încerc, par să aibă și ou. Nu știu, adică sau mai mult ou decât de obicei. Nu știu dacă brioșa trebuie să aibă ou. Așa. Și acum punem salată prima dată pe toate. Puneți așa în exces. N-are nimic dacă cade pe jos. Nu-mi place când văd că pune pe burger o frunză întreagă de salată. Și atunci acopere tot sosul care l-a pus pe burger. Cu o frunză întreagă. Eu înțeleg că arată poate frumos, că iese frunza aia afară din chiflă. Dar eu cred că și așa arată bine. Plus că nu se compară la gust și textură. Acum punem pieptul de pui deasupra, aici. Dar între timp o să și întorc chiflele astea, care nu s-au ars. Și să le prăjim și capacul de deasupra puțin. Apăsăm încă o dată. Am închis focul, dacă nu s-a ardeau sigur. Și acum puiul punem peste salată. Și o să pun așa.
Asta e pieptul ăsta ăla care s-a rupt. Dar n-are nimic. Și acum putem pune, eu o să pun niște barbecue rapid pe toate, dar puțin. Cam așa. Și o să pun roșie deasupra păpui. Felii cât mai subțiri. Mai bine puneți mai multe felii subțiri decât una grasă. Părerea mea. Astea două cred că o să le mănânc eu. Și o să pun și ceapă. Ceapă la fel, tot așa tăiată cât mai subțire. Dacă nu vreți, nu trebuie să puneți și ceapă. Așa, deci am pus și ceapă, așa să pun și niște felii din astea de castraveți proaspeți. Nu mult. Eu oricum canșu. Și acum pe chifla de deasupra o să punem tot așa sos din ăsta aici. Sau sos de barbecue, ce vreți voi. Vă arăt acum cum arată și topurile. Puțin prăjit înăuntru, dar nu arsă deloc. Să le pun așa aici. Și acum o să iau tot așa niște sos și le împrăștiem. Puteți folosi ce sos vreți voi. Nu e neapărat asta cu maioneză iute. Dar e bun, să știți. Nu zic asta pentru că n-ar fi bun sosul. Și cam așa arată toți. Sper că vedeți cât e cât ok. O să gust unul acum. O să gust pe ăsta mai mare. Sper că vedeți bine. Da, deci e bun înainte să iau următoarea. Chiar vă recomand combinația asta. Chiflele, atâta timp cât îți brioșe, nu prea contează de unde sunt cumpărate, că sunt cam la fel toate. Și se gătesc la fel. Deci vă urez poftă bună și o seară frumoasă să aveți. Salut!